Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Roleplay. Bă, fraților, ca după ce vreau să apăsați pe butonul de like, bineînțeles, dacă vă place seria și dacă vreți să mă susțineți. Ok, am zis foarte, foarte repede. Ok, după, avem pe aceea un... am un pickaxe de diamant cu eficiență 4 și am breaking 1. Bă, deci am primit un drăcop foarte, foarte OP de la un abonat. Parcă de la Mateiuș sau de la Mateus. Bă, frate, chiar să mulțumesc. Este un pickaxe foarte, foarte... OP. Vrei să-ți dublezi un item? E un bug. Bă, frate, nu trebuia să zici chestia asta că... What? Da. N-am văzut, am picat ca prostul. Hai că spargi tipul ăsta. Thanks, man. Bă, fraților, apropo, am anunțat pe Facebook că filmez. Deci dacă vreți să știți când filmez... de ăsta, cum îi zice, roleplay sau faction sau alte chestii, dați un like pe pagina de Facebook. Vrei să-ți dublezi un item, un bug? Nu, frate, nu vreau. Vorbim după ce e închis episodul. După, nu să abuzez de... Că chei ban. Nu vreau să abuzez de bug-uri sau ceva genul. Știți că și problemă bug cu banii. Eu nu vreau să abuzez de bug-uri pentru că nu sunt. Ok, se pare că tipul se bagă în față în timp ce minez. Na, vreau să... Nu, vreau să văd dacă se oprește. Ok, încă aștept. Dă mâncare și te las. Uite ce pizdă. Asta și-mi bat pula morții tăi. Ok, cred că o să editez chestia asta. Ok, în fine. De fapt nu o să editez nimic, e chiar o pizdă proastă și se bag și el în seamă. Știți că de obicei respect abonații, dar când văd așa ceva, frate, nu pot. Nu pot să mă abțin, uite, să vine după mine. Stați așa, poate îl găsim face pe Power-o. Oricum, cel mai probabil... o să-i primească jail. Sau pe cineva era maniac. Uite, el mi-a dat, Mateus. El mi-a dat pickaxe-ul. Apropo, după cum ați văzut și din titlu, în titlu scrie mare, RIP Gigel. Bă, fraților, Gigel a murit. Deci trebuie să țin un moment de reculegere pentru el, hai. Ok, gata. L-am pus pe Gigel, uite, fix aici. Deci fix aici la mina de bricks-uri. Uite, fix aici l-am pus. Și o tipă a venit și mi-a dat cu mașina peste el. Deci l-a omorât. Și nu doar o dată, ci de două ori. După ce l-a omorât, mi-a cumpărat un abonat, un alt câine. Și după l-am pus, uite, fix aici. A doua oară, l-am pus fix aici. Și ghiși ce? Aceeași tipă mi l-a omorât din nou. L-a călcat cu mașina. Aparent e o mare proces, e un câine. Cum îi zice... Moare foarte, foarte ușor sau îl pierzi foarte, foarte ușor. Lol, se pare că o spart toate bucățile, lol. Deci foarte mult splur aici la mina de bricks-uri. Acum să mergem din nou la mina de obsidian. Primezi manda. Mă, se pare că tipul ăsta e idiot, mă. Să ține după mine. Bă, frate, dacă ești un abonat activ în paro, dar... Na, ce pot să zic? Adică te ții după mine, te bagi în fața mea în timp ce minez. Deci, cred că nu se lasă, cred că vrea bani tipul ăsta. În fine, hai să vedem. O să urc din nou, să vină după mine iar. Nu cred. Nu știu, cred că o să-mi iau câinele din nou, dar mai întâi vreau să fac cam 3000 de dolari. O să-mi cumpăr un câine și o să-l bag într-un loc unde nu poate să treacă nici dreacă cu mașina. Dacă știi cum zic. Dar n-am știut că poți să... Că mașina poate să-ți omoare câinele sau ceva genul. Ok, de să facem bani. Parcă sunt pe Balto 4 sau ceva genul. Balto 4. Ia să vedem noi. Sunt pe locul 30 pe server. Am 2142 de dolari. Am mai primit o cască de diamant. Se numește Ăla-i mă. Deci, da, interesant. Bă, deci nu pot să cred, mă. Deci nu pot să cred cum se bagă în fața mea, mă. Na, ce pot să zic decât că bapul a morții tăi. Și nu o să editez chestia asta. Pentru că-s prea leneș ca să editez. Și bă, Power, activezi la video ăsta, te rog să-i dai bani lui acest hater mic. Sau măcar jail acolo, nu știu, pentru câteva ore. Hai să mă duc din nou la mina de bricks. Poate mă lasă, nu știu, zic și eu. Poate să hotărăște să mă las în pace.
Și păcat că nu este niciun admin pe server, ca să vorbesc, să-și dea ATP la mine ca să vadă. Deci nu pot să cred așa ceva, frate, deci nu pot să... Nu pot să fac absolut nimic, îl să bag în fața mea. Stai că pace n-are cum să bagi în fața mea. O spune acolo, a, se pare că am niște obsidian pe aici, deci o să mă duc să-l vând. Da, poate pe aici mă pierde și nu mai vine după mine. A, și parcă tipa care mi-a omorât câinele se numea Chocolate Me sau ceva genul. Parcă așa se numea, Chocolate Me. Liniuță, underline me sau ceva genul, nu știu cum. De ce mi-a omorât câinele și eu am văzut că tot se plimba cu mașina pe lângă câinele meu. Și după ce am ieșit după server, când am intrat la loc, nu mai era Gigel. Deci, RIP Gigel. A fost un câine foarte bun. RIP Gigel 2015-2015. Ok, hai că se pare că am zgăbat de tipul ăla. Bă, dar nu pot să cred, mă. Cum să băga în fața mea doar ca să nu muncesc. Și că el vrea mâncare. Și nu e prima dată când se întâmplă chestia asta. Tot așa, tot unul să băga în fața mea. Știți că îmi respect abonații, adică vă răspund mereu la mesaje, la comentarii și la toate astea. Când văd așa ceva, frate, nu pot să mă abțin. Adică îți fiind serios acum. E foarte, foarte ciudat, mă. Să nu mă lase să minez. Da. Bă, nu prea bine să muncești pe aici, mă. E bine să... Adică, ca să faci bani, zi-mi, te rog, unde ești, la mina de bricks. Uite, după cum vedeți, răspund la mesaje. Și chiar când mă joc off camera, tot răspund la mesaje. Mă opresc din mina sau ceva că eu și răspund la mesaje. Am văzut YouTuber care pur și simplu primeau mesaje de la abonați și nu le răspundea, frate. Nici măcar nu-i băga în seamă. Și nu prea frumos. Hai bă să fac un stack și o să plec de aici, pentru că nu pot să muncesc aici. Adică suntem foarte mulți playeri și e destul de greu să spargi o singură bucată, na. Mamă, că suntem, băi, și nebun. Cred că sunt vreo 20 de playeri mai aici. Sau ceva genul. Sper să apuc să fac un stack. Dar se pare că nu o să apuc. Tocmai ce am filmat un episod de Skywars. O să-l aveți azi, adică o să apară azi la 2 sau ceva genul, sau la 3. Cred că la 3. Deci bun. Azi mai luăm o singură bucată, o să iau de aici, stau pe scară. Atunci când stai pe scară, minezi e puțin mai greu. Ok, bun, cred că avem cam 3 stack-uri de obsidian. Nu de obsidian, ci de... Uite-l și pe Gamer Infinite, el mi-a dat casca de diamant. Haideți să vinem. Uite-l pe ăsta, mă, cu mașina. Apropo, îmi cer scuze din nou, am uitat să-mi bag textura de roleplay. Deci am uitat, pentru că sunt un uituc. Ok, băgăm așa textura. Mi-am lăsat aminte acolo când am văzut mașina. Așa, bun, stați că o să vreau să dau puțin mai încet. Dăm aici la 3, 28, ok. Ok, dăm la 28. Dau 40 de dolari pe 15 cărămizi. Asta înseamnă să fiu mafiot. Asta-mi vine astea și o să mă duc la mina de obsidian ca să mă și acel obsidian. Ok. Mamă, ce ciudat arată și că ar fi cărbune, știi? Adică se vede ciudat cu textura asta. A, bineînțeles, mă, că tipul nu mă lasă, mă. El tot vine după mine. Salut, Barosane, salut! Matino, salut! Acceptă și te las. Da. Uite acum să accept, frate. Deci parcă l-am mai văzut pe dragul ăsta pe aici. Dar bă, frate, nu pot să mă țin când faci așa, când se bagă în fața mea și când se ține după mine. Doar ca să bage în fața mea, ca să nu... Ca să mă încurce. Acceptă și te las. Uite acum. Păcat că nu pot să ignor sau ce e asta așa. Ignor. Dragoș 2002. Gata. Frumos, elegant cât de cât. Bă, sper că nu se aude sunetul foarte, foarte tare. Unde ești? La mina de... Ok, bă. Obsidian. Obsidian. Ok. Da, deci tipul ăsta e pe la... Mamă, cât de mașini acolo, lol. Și ce căcat caută niște găini? Ok, nu știu, e ciudat. Ok, și haide să vinem noi chestia asta, facem ceva bănuți. Ia câți bani acum. Bal 2258. Bă, ok.
Bine, eu acum am foarte mulți bani, dar o să vreau să-mi iau și... O să vreau să-mi iau un câine din nou. Deci 300. O să vreau să-mi iau și un chestplate de diamant sau ceva genul. Sper să găsesc. Așa, să vă zic ce am făcut eu după ce am închis episodul trecut. Știți că în episodul trecut mi-a dat un abonat o cheie pentru o mașină? Și eu ce am făcut? Am scos textura de roleplay. M-am băgat pe default. Și am văzut că am în inventar un de la, cum zice, tripwire hook. Eu l-am aruncat pe jos pentru că n-aș știu ce. Deci practic mi-am aruncat cheia de mașină pe jos. Acolo la mina de bricks. Și... Ce mă, de la pârna iar, nu? Nu, frate, te duci în pizda, mă, pentru că o să iei bani. Te duci pe unde ai ieșit. Deci mi-am aruncat cheia de mașină pe jos, în mulțime și nu știu cine a luat-o. Deci da, mi-am cumpărat-o din nou. Deci acum am cheia de mașină și am și permis, doar că nu le-am în inventar, mi le-am pus la bancă, în acel ender chest. Pentru că e mai bine, frate, să le pui... Bă, hai să bag eu poțiunea asta, pentru că văd că mai am foarte puțin HP. Deci băgăm această poțiune. Și haide să minăm în continuare. Bă, nu știu cum a făcut el... Nu știu cum a făcut acest pickaxe cu eficiență 4. A, de fapt, cred că știu. Cred că a cumpărat două pickaxe-uri, le-a enchantat. Și după, cum îi zice... S-a dus la pet shop și a folosit acel anvil. Și l-a combinat între ele. Să că n-am spart nicio bucată. Apropo, episodul ăsta o să fie puțin mai lung. Pentru că De exemplu, episoadele trecute... Sau episodul trecut a fost foarte, foarte scurt. Și acest episod o să fie mai lung. Hai că o să vreau să fac 32 de bucăți. Apropo, am uitat să filmez factions. Și ne-am făcut și recrutările. Deci cred că recrutările o să le fac azi. Adică azi fiind duminică. Pentru că am spus că nu vreau să bag pe nimeni până nu termin baza. Adică bine, nu vreau să termin, știți, să fac obsidian și alte chestii. Mai întâi vreau să-mi găsesc un loc. Și chestii. Bă, că nu stau acum să fac eu 32 de bucăți, vindem așa frumos. Și după mai mergem puțin la mina de bricks-uri și cam atât. Ok, bă, ce-mi place mie slime-ul ăsta. Mi se pare atât de fain să sar pe acest slime ball sau ceva genul. Să că dacă țin shift apăsat o să primesc damage. Deci, bun. Uite niște ouă. Parcă poți să iei ouăle de la game și poți să le vinzi. E un loc pe aici, pe zona asta. Dar scos cam 15 pe un nou. E foarte, foarte puțin. Dar până la urmă, na, le găsești pe jos. Mamă, găzăm pe aici. Haideți să-mi bag eu pickaxe-ul în inventar acolo. Pentru că eu mai am tendința cu toată să apăs pe Q. Pentru că mă joc CSGO și de asta. Apropo, știți că a fost niște reduceri foarte mari pe Steam. Mi-a luat și două jocuri. Mi-a luat Terraria. O să încep o serie de Terraria în curând. Adică bine, o miniserie, vreau să fac acolo câteva episoade. N-am jucat în viața mea Terraria, deci nu prea știu cum e. Am văzut că e pixelat un fel de Minecraft, gen survival. Tai copaci și alte chestii. Mă, nici măcar și nu mă duc. Hai să mă duc înapoi. Și văd că e o chestie. Păi ia uite, bă, puteam să-mi pun câinele aici. Ia. Sau poate fi pace, dar nu, că a murit câinele meu. Rusty sau Rusty, Bobiță. Ok, deci data viitoare când o să-mi iau un câine, o să-l bag fix aici. De fapt, cred că aș putea acum să-mi iau un câine. Haide, bă, să mergem să ne luăm un câine. Sper să găsesc spawn-ul, stați așa. În partea am fost și nu nimic, deci primăria ar trebui să fie pe zona asta pe aici. Și odată ce găsim primăria, găsim și pet shop-ul, pentru că știu că e aproape. Cum pot să cumpăr un apartament? Bă, frate, habar n-am. Ok, nu știu. Deci haideți să găsim așa frumos primăria. Și v-am spus că nu o să joc mereu cu textura de roleplay, pentru că nu e schimbată foarte, foarte mult. Adică doar mașinile, uite. Doar mașinile sunt schimbate și mai sunt anumite blocuri sau anumite chestii. De exemplu, Clay-ul. Cu textura asta. Adică Clay-ul a fost transformat în permis. Deci, bun, hai să mâncăm ceva. Se cam primit de la un abonat carne. Carne de porc. Carne de berberiță. Băgăm așa chestia asta. Bă, în ultimul timp am primit destul de multe chestii. Deci, bun. Mamă, cu player spațial lol. Uite și banca. Deci ar trebui să fie foarte, foarte aproape pet shop-ul. De fapt, aici e spawn-ul.
A, tu mai de-astea. Sunt foarte mulți player pentru că e la spawn. Ok. Sper să mai găsesc eu. Vreau să văd dacă mai am permisul pace și cheia. Da, mă, să parcă tot aici. Cheia de mașină și permis de conducere. Și nici măcar n-am mașină. Cojocar. Bă, ăsta mi-a mâncat carne. Jegosule, am apăsat click drat în greșeală. Și câinele mi-a mâncat carne. Ok, primărie. Da, frate, filmez. Bă, trebuie să fie pe aici, mă, deci, uite mina de, pardon, mina, ferma de dovleci. Bă, stați-mă că știu să găsesc ferma de dovleci. Am apărut un video? Da, frate, a apărut un video și ești mare vedetă pe YouTube. Deci eu știu zona asta. Da, bine, parcă știu. De fapt, nu mai știu, că n-am mai fost foarte mult timp aici. De fapt, asta e altă fermă. A, să parcă sunt trei ferme de dovleci. De fapt, nu, mă. Suntem chiar lângă pescăria Giugiuc. Deci fix în partea pescăria Giugiuc. Deci cred că am început așa puțin să... cu mașină cu tot. Da. Ești mafiot, frate. Deci cred că am învățat așa puțin mapa. Adică cel puțin zonele importante. Doar că tot nu știu unde căcat este pe ceva. O valoare. Trebuie să fie pe zona asta pe aici. Nu știu, încerc să-mi aduc aminte. Stai, și știu că era pe lângă primărie, pe lângă spital. Uite, spitalul pe aceea, să merg să-mi iau o poțiune. De fapt, nu stau acum să-mi iau o poțiune, pentru că nu vreau să... să-mi umplu inventară cu șeturi. Club. Așa, am primit și poțiune de speed. Am primit două poțiune de speed. Deci trebuie să băgăm așa speed. Mamă, ce fain e cu speed. Ok, cred că am să-mi cumpăr și eu câteva poțiune de speed. Pentru că e super fain, mai ales când te duci și când te plimbi prin oraș. E fain să bagi și o poțiune de speed. Uite, și parcă aici sunt... cât de VPS-uri? Bă, frate, am 30 de VPS-uri, mai ales cu textura asta și prin oraș. Bă, ce fain arată chestiile astea. Ok, bere. Energizant. Bă, parcă energizantul e Golden Apple, încât te știu. Ai fost invitat la schimb, frate, nu fac acum schimburi. Oh, și cam, hack de la... hack de speed. Aha, deci uite, bă. Un chestplay de diamant costă 200 de dolari. Bă, cam scump, frate. 200 de dolari. Ia. A, de fapt, toate costă 200 de dolari. Asta de diamant. Aș putea... Nu stau acum să-mi iau. Haideți să încerc să găsesc pet shop-ul, pentru că vreau să-l iau din nou pe Gigel. Club. Bă, nu cred că... Uite acolo, mina de obsidian. Când o să pui acest video? Mâine. Uite, din nou spitalul și s-a dus poțiunea. Da. Bă, cam așa o să postez de acum încolo. O să postez la 8 dimineața. Bine, la 8 sau la 10, nu știu. Cel puțin săptămâna asta am postat la 8 dimineața. Ok, bun, eu încă încerc să găsesc acel pet shop. Mina de dovleci. Mina de dovleci, what the fuck. Ferma de dovleci, mina de dirt. Bă, trebuie să fie pe aici, uite, și banca. A, gata, mă, gata. Deci trebuie să fie pe aici, pe lângă XP. Trebuie să fie fix pe aici. Deci aici e spawn-ul. Și cred că am trecut pe aici, nu? Deci aici e XP-ul și mina de... ce dracu, am ceva cu mina. Patch-up-ul trebuie să fie, uite, pe zona asta pe aici. Acolo, oare? Uite, mă, patch-up-ul, gata, mă. Haideți să-l cumpărăm din nou pe gel. Hai să mâncăm ceva. Bam, 300 de dolari. Îi punem așa frumos numele. Gigel și liniuță Cheladran. Ca să vedeți că e al meu. Deci cam așa o să numească dacă încolo. Gigel, liniuță, Cheladran. Îl spawnăm noi aici așa frumos. Și o să îngubor și un os. Încă un os, pentru că ăsta vrea două oase. Mănâncă mult, ce să mai, asta e. Mă ia barosan încă unul.
De fapt, asta n-am ce să fac. Și haide să dăm și o bucată. De fapt, n-am carne. Vreau să dau o bucată de carne. Ok, Gigele, vină cu a. Acum vreau să-l pun undeva. Sper să vină după mine. Pentru că Gigele ăsta e mafiot și nu prea ascultă, știi cum zic? Hai, boss, vină cu a. Vreau să-l bag undeva până să închid episodul. What the fuck, ăsta are skin de oaie. Lol, e prima dată când văd pe cineva cu skin de oaie. E puțin cam ciudat. Bă, deci vreau să-l pun în acea zonă. Sper să găsesc din nou mina de obsidian, ca vreau să-l pun acolo. Dar în fine o să-l pun eu după. Bă, fraților, cam atât și cu acest episod. Nu uitați să dați un like. Sper că v-a plăcut. Hai, bă, Gigele, ce faci, mă? Te pierzi, mă, pe aici, mă? Așa faci, bă, Gigele, bă. Pe data viitoare.